Bună! Astăzi vom pregăti cartofi prăjiți. Deja i-am pus în dispozitivul special, în acest cilindru. Cartofii sunt de la pachet, congelați. Am auzit că aceștia ies cel mai bine. Să vedem dacă chiar așa și este. Am pus doar o linguriță de ulei și i-am amestecat. Să vedem acum cum se introduce acest coș cu cartofi în interiorul cuptorului, pentru că este o anumită tehnică de care trebuie să ținem cont. Mai întâi, partea cu clapeta trebuie să fie în dreapta și îl introducem pe șina special prevăzută. Mai întâi, capătul din stânga va trebui să intre în locaș și abia după aceea o să introducem și capătul din dreapta. Să vedem dacă ne iese. Deci stânga, când simțim că a intrat în locaș, introducem și în partea dreaptă. Iar atunci când coșul nu se mișcă decât atât, înseamnă că este fixat corect. Acum închidem și setăm cuptorul. Avem meniul de cartofi prăjiți, apăsăm simplu pe meniu, vor dura 15 minute, dar din câte știu eu, va trebui să lăsăm vreo 20, dar o să verific după 15 minute să vedem dacă sunt suficiente. Ei, între timp, eu mă duc să mă uit la televizor. Ia uitați ce frumos se învârte coșul, astfel încât cartofii să se prăjească uniform pe toate părțile, să nu rămână unii cruzi și unii să se prăjească prea tare. Timpul s-a scurs, cred că cartofii sunt suficient de prăjiți. Acum o să procedăm exact invers. O să tragem, bineînțeles, cu un șervet sau cu o mănușă coșul, partea din dreapta și după aceea partea din stânga. Așa. Iar acum deschidem. Și pur și simplu îi răsturnăm în farfurie. De arătat arată foarte bine. Ia uitați-vă. Exact cât trebuie de rumeniți. O să pun puțină sare. Și urmează testul gustării. O să iau o bucată să o gust. Nu e suficient una. Mai încerc una. Într-adevăr sunt fierbiți, dar sunt foarte buni și emană un miros demențial. Poftă bună și vouă!